munca, travaliul nostru. Le sel terrestre, on dit que ce sont des travaux d'Hercule. Sarea terestră putem spune că sunt muncile lui Hercule, Parce que c'est long à faire. pentru că este foarte lung a le produce. Ne ia mult timp a le face. Mais vous pouvez tenter les opérations rapidement Dar puteți să tentați aceasta într-o manieră mai rapidă, avec du KOH, cu KOH, l'hydroxyde de potassium. hidroxidul de potasiu. Et ce KOH, Iar acest KOH ça fait penser à chaos. ne face să ne gândim la haos. Et on dit que le feu secret Și spunem că focul secret est un chaos. este un haos. C'est une chaotisation Deci este o caotizare, o haotizare pour une renaissance. pentru o renaștere. La réunion des deux sels Reuniunea celor două sări nous donne un sel double, ne dă o sare dublă, c'est-à-dire un feu secret. deci focul secret. On pourrait symboliser la materia prima Putem simboliza materia prima avec un triangle pointant en bas. cu un triunghi cu vârful în jos, Et le feu secret avec un triangle pointant haut. iar focul secret cu un triunghi cu vârful în sus. Au niveau de la matière première, La nivelul materiei prime, eh bien, nous nous retrouvons avec un principe sel ne regăsim cu un principiu sare, insuffisant, care nu este suficient, insuficient, avec un principe soufre cu un principiu sulf et un principe mercure. și cu un principiu mercur. Au niveau du feu secret, La nivelul focului secret, eh bien, nous avons un sel double, avem o sare dublă, nous avons un sel céleste o sare celestă et nous avons un sel terrestre. și o sare terestră. Ces 6 aspects Aceste 6 aspecte correspondent au premier mot de la Bible. corespund primului cuvânt al Bibliei. Et Bet, Resh, Aleph, les 3 premières lettres de Bereshit, Bet, Resh, Alef, primele litere din Bereshit, c'est le feu secret. este focul secret. Shin, Yod, Tav, Shin, Yod, Tav, c'est la materia prima. este materia prima. Nous avons perdu cette cohésion. Deci am pierdut această coeziune. Le côté lumière, c'est devenu l'au-delà. Partea luminoasă a devenit lumea de dincolo. Le côté ténèbres, c'est devenu l'ici-bas. Partea tenebră, la partea tenebră Est venu ici-bas. este aici jos. Voilà. Donc, soit on fait une démarche pour se réconcilier avec l'au-delà, Sau facem un demers ca să ne reconciliem cu lumea de dincolo, la matière avec l'esprit, materia cu spiritul, et on perpétue la roue des naissances et des morts. și vom perpetua roata renașterilor și a morților. Cette roue des naissances et des morts n'a qu'un seul but. Această roată nu are decât un singur scop, Elle n'en a pas, nu are niciunul. à part le sens qu'on leur donne, qu'on lui donne. Numai sensul pe care îl dăm. Que l'on soit dans l'ici-bas, dans la matière, Fie că suntem aici jos în materie, on fait tout pour aller vers le subtil, vers l'esprit. facem totul ca să ajungem în subtil, spre spirit. De toute manière, quand on va mourir, În orice caz, când vom muri, nous n'aurons plus de corps physique. nu vom mai avea corp fizic, Nous serons automatiquement dans le monde o spirituel să fim automat în lumea spirituală et on va se rendre compte que și ne vom da seama că la finalité n'était pas là. finalitatea n-a fost asta. On verra un autre embrigadement. Vom vedea o altă paradigmă, o altă manieră. Embrigadement, c'est-à-dire embrigadé, c'est-à-dire prisonnier. Une autre prison. Vom avea o altă pușcărie. Donc on va tout faire pour s'en libérer. Vom face totul ca să ne eliberăm. Et donc on va tout faire pour se réincarner, pour se libérer de la spiritualité. Vom face totul ca să ne eliberăm și să revenim, să ne încarnăm. Et donc on tourne comme cela. Să ne vom învârti, practic, ne vom roti. Une fois on est dans la matière, Odată suntem în materie, et une fois on est dans l'esprit. odată suntem în spirit. Jusqu'au moment où une vie nous propose autre chose. Până când viața ne va propune altceva, une tombée dans soi. O cădere în sine, însuși. Une chaotisation. O haotizare. C'est là que la chimie peut commencer.
Aici începe alchimia. Aici poate începe alchimia. Oui. Donc, ici, l'expérience de la vie, Aici avem experiența vieții, c'est comme l'expérience de l'alchimie. ca și experiența alchimică, Dans quelle matière prima je vais faire mon alchimie? în care materie primă îmi fac eu alchimia. Un jour, j'ai une matière prima Într-o zi am această materie primă qui s'offre à moi. care mi se oferă mie. C'est le cinabre, par Este exemple. cinabru, spre exemplu. Ce cinabre, eh bien, je ne peux pas le transmuter comme ça. Acest cinabru nu pot să-l transmutez atât de simplu. Première chose, je dois le fracasser, Primul lucru trebuie să-l le piler. pisez. C'est-à-dire que je dois être broyé quelque part. Deci trebuie să fiu broaie, Măcinat. măcinat, da? Macinato, Mulțumesc. oui, macinato. Et, oui, ça c'est l'italien. Et ce broiement, Această măcinare ce macinare, crée une ouverture. creează o deschidere. Et là, on peut le mettre dans un ballon. Și deci putem pune aceasta într-un balon, într-un vas, C'est de poudre. Hein. această pudră, On peut aussi le faire directement avec du mercure et puis du soufre. sau direct cu mercur și cu sulf. C'est plus rapide. Este mai rapid. Et on mélange cela. Și amestecăm aceasta Et on obtient ce qu'on appelle un éthiops. și obținem un etiops, se numește astfel. Un éthiops minéral. Mineral, etiops mineral. Éthiops, Éthiopie, ça veut dire que c'est noir. Etiopii înseamnă negru. Cette matière donc est prête à recevoir ce qui lui manque, c'est-à-dire le sel. Această materie este pregătită să primească ceea ce lipsește, adică sarea. Donc ce KOH est versé dans cette matière. Deci, KOH-ul este vărsat în această materie. Donc dans cette matière, il y a trois aspects. În această materie avem trei aspecte. On dit qu'il y a trois feux. Spunem că sunt trei focuri. Le sel qui est versé, c'est un quatrième. Sarea Oui, c'est ça. care este vărsată este al patrulea element. Donc tout y est. Deci avem totul. J'ai rencontré l'incarnation pour faire de l'alchimie, Am încarnarea ca să fac alchimia, pour essayer de me libérer de la roue des naissances et des morts. ca să mă eliberez de roata nașterilor și morților. Il faut du KOH. Îmi trebuie KOH. Alors, sur le plan extérieur, ok, c'est un produit chimique, Pe plan exterior este un produs chimic, en tout cas pour faire l'expérience. în orice caz pentru a face experiența. Mais qu'est-ce que ça représente sur le plan intérieur? Dar ce reprezintă pe plan interior? Eh bien, c'est les rencontres. Sunt întâlnirile. Nous sommes des cailloux, Suntem pietre et quand des cailloux se rencontrent, și când două pietre se întâlnesc, ça fait du feu. se manifestă focul. D'où l'utilité de se voir De unde utilitatea de a se vedea et d'échanger. și de a schimba între noi. Sur le plan intérieur, Pe plan interior, eh bien, où se trouve le sel, le feu secret en nous? unde se găsește focul secret în noi? Dans nos insolubles, În insolubilele noastre, dans tout ce qu'on n'arrive pas à résoudre, în tot ce nu putem rezolva, là se trouve le feu secret. se găsește focul secret. Et nous avons tous dans nos vies Și avem toți în viețile noastre 2-3 expériences puissantes două-trei experiențe foarte puternice qui font monter ces insolubles. care fac să urce aceste insolubile. C'est-à-dire qu'on est devant des situations Deci suntem în fața unor situații où nous n'avons pas de solution. unde nu mai avem altă soluție. C'est ça qu'il faut mettre en avant. Aceasta trebuie să o punem înainte. L'acceptation de la non-solution dans un premier temps Acceptarea non-soluției într-o primă fază est un mystère lié à notre indépendance. este un mister legat de independența noastră. Il n'y a pas de Dieu, il n'y a pas de gourou, il n'y a pas de maître pour ça. Nu avem nici Dumnezeu, nici guru, nici maestru pentru asta. Paradoxalement, Paradoxal însă, ça peut nous ramener à une certaine humilité. poate să ne ducă la o anumită smerenie. Quand on est confronté à ces insolubles, on devient humble. Când suntem confruntați cu aceste insolubile, devenim umili, devenim smeriți.
Et du coup, on est ouvert à recevoir toutes les informations. Și deci suntem deschiși să putem recepta toate informațiile. C'est un paradoxe. Este un paradox. Nous avons éveillé en nous une indépendance absolue. Am trezit în noi o independență absolută Et paradoxalement, și paradoxal, nous sommes de plus en plus à l'écoute de tout ce qu'on reçoit comme information. suntem din ce în ce mai mult în ascultarea a ceea ce vine spre noi. On devient de plus en plus élève Devenim din ce în ce mai mult elevi et de plus en plus avec des gourous autour de nous. și ne luăm cât mai mulți guru în jurul nostru. C'est très agréable. Este foarte agreabil. Ici, nous versons le kawash sur la matière. Aici vom adăuga kawașul peste materie. Il se passe rien. Nu se întâmplă nimic. Il manque quelque chose. Lipsește încă ceva. Dans le langage alchimique, În limbaj alchimic, on dit qu'il manque le cinquième feu. spunem că lipsește al cincelea foc. Le cinquième feu, c'est le feu du mouvement. Al cincelea foc este focul mișcării. C'est-à-dire que le ballon bouché Deci, balonul care a fost închis est dynamisé, este secoué. dinamizat, este scuturat. Il faut prendre des gants, Trebuie să ne luăm mănuși, puisque les températures montent. pentru că temperatura urcă. Vous laissez reposer un petit peu, Îl lăsați să se odihnească puțin, vous redémarrez, redemarați et à un moment donné, și la un moment dat, dans ce ballon, în acest balon, eh bien, il y a une matière noire qui apparaît. există o materie neagră care apare, Mais le sel que nous avons ajouté dar sarea pe care am adăugat-o a réveillé la teinture du cinabre. a revelat tinctura de cinabru. La teinture. Le Christ, Christ, ça veut dire Hristosul, la teinture. înseamnă tinctura. Hein? En français, on dit que c'est loin. În franceză spunem că este Onction. oncțiunea din limba română, ungerea. Voilà, Ungerea. Voilà. Et vous avez ici un surnageant rouge qui apparaît. On a quoi? J'ai pas bien compris, Et excuse-moi. apparaît ici un surnageant rouge. Avem un fel de lichid care este peste, care este roșu. C'est un condensé d'insoluble qui apparaît. Este un condensat de solubil care apare. C'est poison. Este o travă. Donc c'est un remède universel. Deci este un remediu universal. Arrivé à cette étape-là, Ajungând la această etapă, eh bien, nous avons un aspect noir et un aspect rouge. avem un aspect negru și un aspect roșu. En alchimie, il y a 3 couleurs. În alchimie avem 3 culori. L'œuvre noire, Opera neagră c'est l'ici-bas. este aici jos. C'est tous nos contacts dans les familles, Toate contactele noastre din familie, dans les collectivités, din dans les groupes. colectivitate, din grupuri, En un mot, iar din spate, care vin din spate, moi et les autres. eu și ceilalți. L'au-delà, c'est la Dincolo. couleur, pardon, c'est le deuxième œuvre. Dincolo este a doua operă, Ramener la lumière dans la ténèbre. aducerea luminii în tenebre. Et là, c'est l'œuvre au blanc. Este opera albă. Voilà. Là, vous pouvez situer cela en nous Aceasta o puteți situa în noi, în voi, comme étant une relation beaucoup plus intime. ca și o relație intimă, C'est moi et moi. mult mai intimă, eu cu mine, Moi et mon psychisme. eu și psihismul meu. On peut élargir un petit peu Dacă lărgim puțin, en allant jusque moi et une personne. putem merge de la mine spre o altă persoană. Une personne est 1000 fois plus importante qu'une collectivité. O persoană este de 1000 de ori mai importantă decât o colectivitate. Et ensuite vient l'œuvre au rouge Apoi vine opera în roșu, qui fait fondre l'ici-bas et l'au-delà. care face să se topească ceea ce este jos și ceea ce este sus. Ça, c'est la relation moi et ma biologie archétypale. Este relația dintre mine și biologia arhetipală. L'œuvre noire, c'est l'après-Genèse, Opera neagră este pregeneza, avec Adam, cu Adam. dont la matrice Ève est sortie Deci matricea Evă este ieșită pour aller nourrir pentru a hrăni le Dieu de la lumière, zeul luminii, le Dieu parfait.
zeul perfect, donc mort. deci moartea. Pourquoi? Parce que ça bouge plus. De ce? Pentru că nu mai mișcă. Toute recherche de perfection lumineuse Toată cercetarea, toată căutarea perfecțiunii luminoase est un processus luciferien. este un proces luciferic, Mais c'est une partie de nous-mêmes. dar este o parte din noi înșine. Il n'y a pas de jugement négatif. Nu există o judecată negativă. Dès l'instant où cette après-genèse va se résorber par l'œuvre noire, Din moment ce această pregeneză se résorber, va fi resorbită, voilà, nous pouvons affronter l'œuvre au blanc, putem să înfruntăm opera albă et là nous sommes dans la phase de la Genèse, și acum suntem în faza de geneză, là où les dieux ont séparé la lumière de la ténèbre, unde zeii au separat lumina de întuneric, les eaux d'en haut, les eaux d'en bas. apele de sus, apele de jos. Ça c'est l'œuvre au blanc. Aceasta este opera albă. Eh bien ici, le blanc n'apparaît pas. Iar aici albul nu apare. Les esprits sont cachés. Spiritele sunt ascunse. Ensuite, l'œuvre rouge, c'est le premier mot de la Bible. Apoi, opera roșie este primul cuvânt din Biblie, Mais on n'y est pas. dar nu ajungem până acolo. Ici, nous sommes dans l'œuvre au noir. Suntem în opera în negru. Onoar se traduce în negru, la negru. C'est un effondrement généalogique. Este o cădere genealogică, o integrare genealogică, se traduce. On l'appelle le corbeau, Și o apelăm parce que c'est corpul, noir. pentru că este neagră. L'alchimie nous dit il faut couper la tête au corbeau. Alchimia ne spune că trebuie să tăiem capul corbului, C'est-à-dire qu'il va falloir mettre ce sang du dragon, deci trebuie să punem acest sânge al dragonului. oui, on l'appelle aussi le sang du dragon. Îl apelăm de asemenea sângele dragonului. Il faut mettre ce condensé d'insoluble de côté. Acest condens de solubil îl punem deoparte. Ça veut dire que dans cette phase-là, Deci în această